Bună ziua, dragi telespectatori, și bine v-am regăsit la o nouă ediție Tineri de Succes. Mulțumim că ne urmăriți de fiecare dată aici la Antena 3 Iași, unde discutăm subiecte educaționale, politici publice, politici locale, proiecte de anvergură locale, naționale, ieșene, proiecte care să contribuie la dezvoltarea Iașului, la dezvoltarea cetățenilor și la asigurarea unui trai mai bun. Discutăm astăzi despre un proiect educațional realizat de un profesor de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza, de data aceasta despre inserția tinerilor pe piața muncii și nu a tuturor tinerilor, ci a doctoranzilor. Ne-am gândit că doctoranzii, având o calitate profesională, educațională înaltă, da, cu o pregătire temeinică, am putea crede și am putea spune, da, pe bună dreptate, că ei sunt primii angajați în piața muncii, dar de multe ori observăm că acest lucru nu se întâmplă și sunt elemente precum supracalificarea care îi trag în jos și poate nu îi ajută la realizarea unei cariere în domeniu pe o piață a muncii din România anii 2030. Despre toate aceste lucruri și despre proiectul care ar duce la diminuarea acestui fenomen ne vorbește Liviu George Maha, profesor universitar doctor de la Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor. Domnule profesor, mulțumesc tare mult că ați acceptat invitația de astăzi. Mulțumesc pentru invitație. Sper că n-am făcut o introducere prea lungă sau greșită, aș spune. Dumneavoastră aveți aici puterea și cuvântul să o corectați, să o ajustați sau chiar să o îmbunătățiți. Doctoranzii, legătura lor cu piața muncii. Legătura lor, păi, ca orice ciclu de studii și ciclu de studii doctorale contribuie la formarea profesională a tinerilor în ideea satisfacerii unor nevoi specifice ale pieței muncii. Deci fiecare nivel, licență, masterat, doctorat, adaugă câte ceva în ceea ce înseamnă pregătirea unei forțe de muncă înalt calificate, deci a unui capital uman care să contribuie la dezvoltarea economică, la funcționarea societății așa cum ne dorim. Deci doctoratul are acest rol. În primul rând, ciclul de studii. Deci e adevărat că doctoratul presupune și o componentă foarte importantă de cercetare științifică. În cadrul acestui ciclu de studii, doctorandul dobândește competențe legate de cercetarea științifică, face primii pași în această direcție, beneficiază de o echipă întreagă de îndrumare, adică un coordonator științific, deci acel îndrumător de doctorat, suport, plus o echipă de îndrumare, formată o comisie de îndrumare, formată din 3 cadre didactice cu experiență, plus acces la infrastructura de cercetare, la biblioteci, la ceea ce înseamnă resurse de tot felul. Dacă ar fi să luăm un ciclu de anul întâi licență și să mergem pe specializarea respectivă până la doctorat, care este procentul de studenți care urmează sau finalizează tot acest parcurs? Foarte mic. Deci lucrul ăsta se poate vedea și din numărul de locuri alocate pe un domeniu sau pe o școală doctorală. Dar e și firesc. E și firesc. Adică licența presupune formarea profesională până la un anumit nivel. Urmează masteratul, care presupune aprofundare pe anumite nișe, pe anumite domenii, iar doctoratul deja nu neapărat că e selectiv, să spunem, prin competența celui care are acces sau prin anumite calități. E vorba și de motivație, e vorba și de finalitate în sensul integrării pe piața muncii, deci și nevoia nu e la un nivel foarte ridicat. De asta și numărul de locuri este mic. Nu știu, putem da exemple pe anumite programe, dar poate sub 5% sau adică un procent destul de mic urmează. Și de obicei locurile disponibile sunt de ordinul zecimilor, adică 10. Da, nu, zecilor, da, de ordinul zecilor. Adică la o școală doctorală mare, prin numărul de domenii și de coordonatori de doctorat, cum e școala doctorală de economie și administrare a afacerilor, am avut 20 de locuri bugetate, 11 cu bursă, 9 fără bursă, deci 20 de locuri la buget pentru un număr de 8 domenii de doctorat. Deci în cadrul școlii doctorale avem doctorat în management, marketing,
economii și afaceri internaționale, economii, nu vreau să uit vreun domeniu al unui coleg, dar 8 domenii. 20 de locuri pentru toți. Știți că se spunea înainte că de fapt doctoratul înseamnă desăvârșirea profesională a cercetătorului, a individului, a tânărului. Ori mai este astăzi valabilă această expresie? Nu neapărat. Prin faptul că a fost integrat în ceea ce înseamnă ciclul de studii, deci până la Bologna, până la procesul Bologna, e adevărat, doctoratul nu avea un termen foarte strict. Nu era definit ca un ciclu de studii. Și atunci doctoratul putea fi făcut într-un număr mai mare de ani și absolventul de studii doctorale sau doctorul în științe dobândea o anumită maturitate. Deci nu era grăbit de ceva. Acum, legea educației, legislația în vigoare, forțează doctorandul să termine într-un anumit timp. 3 ani sau 4 ani, depinde de domeniu. Are la dispoziție posibilitatea de a prelungi sau de a obține o perioadă de grație, dar mai mult de 7 ani nu poate fi la doctorat. Cu alte cuvinte, această, pe de o parte, încadrarea în ce înseamnă ciclul de studii și termenul fix sau, să zicem, destul de limitat în care poate termina studiile doctorale, fac ca doctoratul să însemne doar un prim pas, să zicem, sau o primă etapă. De aceea, de multe ori, activitatea la doctorat este continuată cu studii postdoctorale sau cu integrarea în ceea ce înseamnă echipe de cercetare în institute de cercetare, în învățământul superior, în universități. Deci doctoratul e o bază pentru ceea ce urmează. Vorbim și despre legătura cu piața muncii și inevitabil urmează o întrebare în legătură cu acest domeniu. De multe ori, legislația națională, legislația muncii spune în felul următor: dacă lucrezi în domeniul în care ai doctoratul, da? În același domeniu primești un spor și așa mai departe. Ori de multe ori vedem că se întâmplă să nu lucrezi exact, chiar și dacă ai finalizat doctoratul, să nu lucrezi exact în domeniul în care ai studiat. La licență, la master se întâmplă de multe ori, deseori se întâmplă acest fenomen, poate de cele mai multe ori, din păcate, dar și la doctorat. Și atunci vă întreb, care este din punct de vedere al integrării pe piața muncii, care este avantajul ca un tânăr după finalizarea unui ciclu de master să-și mai sacrifice încă cel puțin 3 ani din viață? Păi aici ajungem la motivație și lucrul ăsta este foarte important când un tânăr absolvent de studii de masterat sau poate nu neapărat tânăr, poate mai, să spunem, experimentat. Să nu facem discriminare. Da, nu, pentru că doctoratul poate fi făcut la orice vârstă și sunt doctoranți care nu sunt proaspăt absolvenți de studii masterale, deci care au decis să înceapă doctoratul după ce au dobândit și o experiență profesională semnificativă. Motivația. Motivația vine, nu știu, de la dorința de a urma o carieră academică, de la o anumită înclinație spre activitatea de cercetare, de la poate slăbiciunea pentru studiu, adică o dorință de a aprofunda o temă anume. Și această motivație este legată de piața muncii. Vedeți, ori o perspectivă de angajare într-un anumit mediu, fie prin aprofundarea unei teme devii ultra, super, mega calificat pe acea nișă, pe acea... Pentru că noi nu trebuie să uităm că deși doctorandul este doctorand în management, sau spunem în cazul domeniului în care conduc eu doctorat, economie și afaceri internaționale, tema propriu-zisă, proiectul lui de cercetare doctorală vizează o temă. După primul an în care are un program individual de pregătire universitară avansată, unde face și de cursuri, are tot felul de activități, să spunem, cu un caracter mai general, anul 2 și anul 3 înseamnă focalizarea pe o temă, pe un subiect relevant din punct de vedere științific. Cu alte cuvinte, pe acel subiect devine mult mai calificat, să spunem, chiar decât profesorii care desfășoară activitate, pentru că el se apleacă doar asupra acelui segment. V-a interesat zona aceasta a doctoranților și a inserției lor pe piața muncii? Ați și pregătit un proiect în acest sens, un proiect pe care îl coordonați, care, de fapt, ce încearcă? Să diminueze ușor sau să ajute doctoranții să se integreze pe piața muncii și mai ales în domeniul în care ei, de fapt, studiază, activează? Da, aici era vorba de o corecție legată de introducerea la emisiune. Nu e un proiect făcut de mine, deci nu este un proiect, este un proiect instituțional, pentru că a fost lucrat de o echipă. Universitatea Cuza are o experiență importantă în ceea ce înseamnă proiecte de burse doctorale și postdoctorale, chiar pe vechiul
program operațional sectorial dezvoltarea resurselor umane, Universitatea Alexandru Ioan Cuza a aplicat la fiecare competiție, pornind din 2008, și cât au fost competiții, au existat astfel de oportunități prin proiecte de a oferi burse doctoranzilor și postdoctoranzilor. Au fost de-a lungul timpului tot felul de echipe de proiect coordonate de unii sau de alții. Eu am mai făcut parte din cel puțin 2 astfel de echipe, pe un proiect am și coordonat anterior, deci există o experiență. Noi avem și un birou de proiecte de dezvoltare care se ocupă cu ceea ce înseamnă atragerea de fonduri structurale, inclusiv pe actualul POCU, deci Programul Operațional Capital Uman și nu numai. Deci este un efort instituțional, o echipă care a lucrat și care a obținut finanțarea acestui proiect. Din ceea ce înseamnă fonduri europene, pentru că nu cred că e neapărat cadrul în care să intrăm în detalii, dar una dintre prioritățile pe care fondurile europene le urmăresc sau cadrul de implementare, de atragere a acestor bani, este creșterea calității, să spunem, studiilor doctorale. Pe parcursul POSDRU, deci a programului anterior, 2007-2013, a vizat calitatea studiilor doctorale, în sensul accesului doctoranzilor la infrastructură, la resurse, burse care să sprijine activitatea de cercetare, mobilități. Și spunem că au fost atrași destui bani. Noul program operațional Capital Uman a schimbat puțin abordarea și anume a privit dincolo de ceea ce înseamnă studiile doctorale, adică doctorandul când termină și devine doctor în științe. Da. Cum fructifică pe piața muncii ceea ce a acumulat în cei 3 sau 4 ani de doctorat. Și atunci actualul program oferă un sprijin financiar denumit bursă, ca și până acum, dar nu e o simplă bursă, ci bursă doctorand antreprenor. Cu alte cuvinte, proiectele sunt focalizate pe ceea ce înseamnă pregătirea, formarea antreprenorială, în ideea în care un absolvent de doctorat să ia în considerare ulterior chiar demararea unei afaceri în care să fructifice, să folosească rezultate din timpul doctoratului. Această pregătire antreprenorială e completată cu alte dimensiuni. Orientare și consiliere profesională. Există pentru fiecare domeniu și universitatea noastră are școli doctorale și doctoranți dintr-o mare varietate de domenii, la biologie, la filozofie, de la științe economice, la drept, de la, să spunem, psihologie. Pentru toate cele 15 facultăți cred că avem. Da. Chiar anul trecut a fost înființată școala doctorală de la Facultatea de Educație Fizică și Sport, unde nu funcționa o școală de sine stătătoare, o școală doctorală. Deci, având o asemenea diversitate de domenii și doctoranți și traiectoriile posibile în ceea ce înseamnă profesii sau ocupații, de fapt, sunt foarte diferite. Și atunci, un astfel de proiect le oferă doctoranzilor pe grupe, în funcție de specializarea lor, o consiliere și orientare profesională, cam unde ar putea să fructifice ceea ce au făcut la doctorat. Plus încă 2 dimensiuni, o formare pedagogică, pentru că mulți doctoranzi își, să spunem, sau completează activitatea de cercetare cu o activitate didactică, chiar în regulamentul studiilor doctorale la universitate. Sunt obligați să țină ore. Sunt obligați în ideea dobândirii de credite, adică sau pot obține credite inclusiv prin desfășurarea de activități didactice. Până la urmă, și legea educației are această, doctorandul este asimilat asistentului de cercetare, deci un asistent pe perioadă determinată, deci poate desfășura astfel de activități. Și atunci, în proiecte, a fost luată în considerare și pregătirea pedagogică. Nu toți doctoranzii au urmat pe parcursul studiilor de licență sau masterat modulul psihopedagogic. Și atunci, plus că există o anumită specificitate în a lucra cu studenții, și atunci se poate oferi o astfel de formare. Susțineți realizarea acestor module pentru doctoranți? Sunt cheltuielile eligibile pe proiect? Adică dacă un student nu are, poate să facă modulul 1-2? Nu. Deci nu poate fi susținut modulul psihopedagogic, ci sunt oferite programe de formare. Cursuri care sunt asemenea... Da, și care, să spunem, completează ceea ce se face la un modul psihopedagogic, pentru că modulul psihopedagogic e orientat preponderent spre ceea ce înseamnă învățământul preuniversitar. Adică modulul 1 îți dă voie să predai până la un anumit nivel, gen gimnaziu, iar modulul 2 continui cu liceul.
Nu există ceva specific pentru a preda în învățământul superior. Și atunci noi, prin acest program, completăm, de fapt, ceea ce se oferă în cadrul modulului psihopedagogic cu o focalizare pe ceea ce înseamnă pregătirea studentului. Deci, mai avem câteva minute din emisiune, pentru că timpul trece destul de repede. Pe ce perioadă este proiectul? Și aș vrea să vorbim un pic despre identificarea publicului țintă. Cu cine lucrați? Cu studenții? Cum îi luați? Cum îi alegeți? Deci, resursa umană. Deci proiectul vizează sprijinirea a 160 de beneficiari, 120 de doctoranți și 40 de cercetători postdoctoranți, deci care au finalizat doctoratul în ultimii 5 ani și care continuă astfel de activitate de cercetare. Cei 120 de doctoranți provin de la aproape toate școlile doctorale din universitate, pentru că ghidul solicitantului impune sunt ca la orice tip de program, proiecte europene, condiții de eligibilitate. Și anumite domenii nu sunt eligibile. Nu sunt eligibile pentru că nu sunt corelate cu strategia națională de competitivitate 2014-2020. Adică e o strategie la nivel național și domeniile de doctorat sunt asociate lor. 3 domenii nu fac parte din lista celor eligibile, dar toate celelalte sunt eligibile. Noi am calculat grupul țintă, 120, raportându-ne la numărul de doctoranți existenți în universitate în 2 promoții care sunt eligibile, deci anul 2 și anul 3, calculate la o rată de 60%. Deci cam 60% din... Da, pentru că există acest... Adică, pe de o parte, proiectul impune participarea la niște activități, presupune niște indicatori, presupune un timp alocat pe care poate nu oricine e dispus să-l ofere. De asemenea, e necesară competiția, pentru că și fondurile europene trebuie folosite maximizând impactul pe care îl au asupra domeniului în care sunt atrase. Și atunci a acoperi, plus că au fost și experiențe nefericite legate de acoperirea 100%. Pe parcurs, doctoranzii se mai lasă. Și atunci apare... Plus că anul 3, probabil unii dintre ei finalizează teza și atunci sunt preocupați cu altceva, apar tot felul de elemente. Selecția beneficiarilor va fi făcută la nivelul fiecarei școli doctorale. Deci numărul de locuri și numărul de burse, de fapt numărul de burse, numărul de beneficiari va fi proporțional alocat fiecarei școli doctorale în funcție de numărul de doctoranți eligibili. Deci nu va exista nicio, să spunem, discriminare într-un sens sau altul, nu. În funcție de numărul de doctoranți eligibili, procentual se alocă aceste burse. Proiectul se întinde pe parcursul a 17 luni, din care 2 au trecut deja. Beneficiarii au activități pe parcursul a 12 luni. Și ceea ce este esențial impus prin ghid e, dincolo de formarea pedagogică, de competențe transversale, de orientare profesională, care sunt activități presărate de-a lungul întregului proiect, unitate are programul de formare antreprenorială. În sensul că toți beneficiarii vor urma pe parcursul a 12 luni, și asta e condiția de a primi bursa respectivă, un astfel de program, pornind de la niște cursuri. Studenții, doctoranții de la economie, de la științe economice în general, sunt cât de cât familiarizați cu ceea ce înseamnă antreprenoriat, dar sunt domenii destul de distante, îndepărtate. Și atunci, pornind de la niște cursuri cu noțiuni, concepte legate de antreprenoriat, apoi workshop-uri în care se pot discuta lucruri, conferințe ale unor antreprenori, să spunem vizite în firme, deci lucruri până la întocmirea unui plan de afaceri. Deci ultima parte a programului antreprenorial. Indiferent de domeniu. Indiferent de domeniu, deci un plan de afaceri folosind o idee sau să spunem un proiect vizând evoluția ulterioară. Mai avem un minut. Rezultate. Ce vă așteptați să rezulte din urma acestor activități orientate către doctoranzii ieșeni de la UAIC? Așa cum spune și principalul obiectiv al finanțatorului, nu doar al nostru, o mai bună inserție pe piața muncii. Deci doctoranzii vor fi mai pregătiți pentru a intra pe piața muncii, nu oricum, ci pe poziții corespunzătoare nivelului de calificare. Ei trebuie să se angajeze după ce finalizează acest... Există, asta e latura administrativă, proiectul impune niște indicatori care sunt
cuantificabil și unul dintre ei e și numărul celor care își găsesc loc de muncă pe o perioadă de monitorizare după finalizarea proiectului. Ce le sugerați celor care ne privesc și vor să afle mai multe informații sau vor să se înscrie? Deci de săptămâna viitoare, de pe 24 septembrie, proiectul intră în faza de popularizare, de mediatizare de, uite, noi prin școli doctorale. Deci săptămâna viitoare prin școli doctorale vor fi diseminate informații legate de acest proiect și pe parcursul lunii octombrie, până pe 23 octombrie, va avea loc și selecția. Deci această lună, 24 septembrie, 23 octombrie, că lunile în proiect nu se suprapun cu cele calendaristice, este dedicată selecției beneficiarilor. Domnul profesor, mulțumesc tare mult pentru prezența la această ediție. Am analizat un pic, am discutat o oportunitate pentru doctoranzi, pentru inserția lor pe piața muncii și formarea lor profesională. Nu uitați, puneți burta pe carte că nu strică, să aveți un weekend și o săptămână minunată. Numai bine, la revedere!